pe internet. Eu sunt de dat pe internet. Nu, pisici. Dacă îi vede colega aia mea moare. Vezi pe ăsta pe plasă sus? Zici că-i păianjen? Ei, velea, mâine am 2 filmulețe seară. Unul cu un cățel. Și ăla se bagă peste ălalt să-l dea jos. Că ia locul. Gata cu joaca.